Salutare și bine v-am găsit la un nou material. Astăzi vreau să vă prezint un stimulator de creștere pentru salată, ceapă și varză. Acesta este pe bază de azot, fosfor, potasiu și microelemente necesare creșterii și dezvoltării optime a plantelor. Astăzi, după cum am zis, după 8-10 zile o să aplic și eu un fertilizant la salată și este vorba despre Full Green, care l-am prezentat în materialul anterior. Puteți să intrați la noi la secțiunea video pe canal și vedeți și acest material în care prezentam produsul care o să-l aplic astăzi. Iar cât eu voi aplica acest produs, Cori o să mai vă spună despre acest NutriGreen Top de la SEMplus. O să vă lăsăm în descriere și un link către site-ul pe care puteți comanda acest produs. Este un produs foarte bun și nu uitați acolo, dacă vă plac materialele noastre, să lăsați un like. Pe noi ne ajută foarte mult în creșterea comunității și pe această cale vă mulțumesc foarte mult. Acest produs asigură plantelor o creștere și dezvoltare sănătoasă, stimulează procesul de înflorire prevenind carențele, dezvoltă rădăcină și aparatul foliar și asigură plantelor toți nutrienții necesari obținerii unei producții ridicate și a unor fructe mari și de o calitate superioară. Acizii humici și fulvici acționează la nivelul celular, însă se comportă și drept o sursă de energie pentru microorganismele care se găsesc în mod natural în sol, acestea hrănindu-se cu microparticulele de carbon organic. Acest produs ajută și influențează în mod direct creșterea și dezvoltarea sistemului radicular al plantelor, rapiditatea cu care plantele vor dezvolta foliaj și procesul de fotosinteză. Acizii fulvici și humici din compoziția produsului sunt extrem de importanți în creșterea și dezvoltarea plantelor, însă carbonul organic joacă un rol extrem de important în repopularea sau întreținerea activității microorganismelor benefice din sol. Acesta este implicat direct în fixarea carbonului la nivelul solului prin asigurarea unei surse active de energie pentru microorganisme. De asemenea, carbonul organic este responsabil pentru formarea humusului. Folosit în doze recomandate, produsul va produce rezultate foarte bune, atât din punct de vedere calitativ, pentru culturile agricole mari, cât și calitativ. Acest produs NutriGreen Top se aplică 300 de ml la 10 litri de apă foliar, iar Fertigare 2 litri la 100 de litri de apă. Cam acesta a fost materialul nostru de astăzi. Mai avem o recomandare de un fertilizant foarte bun pentru salată, special, în materialul anterior. Puteți să intrați și acolo să vedeți despre ce este vorba. Pentru data viitoare o să vă prezint și un fungicid, dar până atunci nu uitați de un like, un share. Puteți să lăsați în comentarii o întrebare dacă nu ați înțeles ceva. Nu uitați și de canalul lui Cori, Top Remedii Naturiste, abonați-vă și la ea. Cam ăsta a fost materialul. Vă mulțumim și vă dorim o zi bună. La revedere! Mulțumim, am pupat, pa, pa!